Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Din păcate, demonstrăm lipsă de atitudine la nivel internațional, demonstrăm că suntem destul de căcăcioși, atât clasa politică din România, cât și, așa cum am văzut, îmi pare rău să spun, piloții de F-16 care au fost trimiși trebuiau să doboare drona rusească. Asta dacă ceea ce spune ministrul apărării Ionuț Moșteanu este adevărat, că el spune că a dat ordinul. Eu am dubii. Eu vă spun foarte sincer, am dubii. Și văzându-l cu câtă lejeritate a tratat acest subiect, 50 de minute să stea drona în România, să se dea ro alert și după incidentul din Polonia cu câteva zile, 4 zile înainte, în care trebuia să fim pregătiți să doborâm o dronă. Ucrainenii doboară zilnic sute de drone, deja circulă și pe internet o grămadă de miștocăreli, între care una foarte tare, în care se spune că Ucraina așteaptă ca NATO să adere la Ucraina. Deci nu Ucraina să adere la NATO, ci NATO ar trebui să adere la Ucraina ca să învețe meserie. Suntem penibili, iar incidentul de ieri demonstrează impotență atât la nivel decizional politic, cât și a armatei române. O spun cu toată tristețea. Nu vreau să dau vina pe piloții tineri, dar acum, sincer, te-ai pregătit, te-ai antrenat atâta timp și nu ești în stare să dobori o dronă. Era foarte important pentru imaginea României că are capacitatea să se apere. Asta dacă nu cumva, așa cum vă spuneam, Ionuț Moșteanu, ministrul apărării, nu minte când a spus că a dat ordin să fie doborâtă drona. Tot așa, sub formă de glumă, circulă o poză, vă arăt imediat o imagine, în care se spune că o dronă a intrat în România, hopa, dar a plecat în Ucraina, nu mai doborâm cu o pisică. O să vă arăt foarte sugestivă acea imagine. Ucrainenii ne înțeapă așa foarte elegant, fără să ne judece, așa cum a meritat să fim judecați, pentru că, cum adică intră drona în țară și o lași să iasă după 50 de minute și nu-i bai că merge la ucraineni să cadă acolo pe casă. Acolo nu sunt oameni sau cum. Ucrainenii care ne apără fundul și nouă de mai bine de 3 ani jumate. Bă, o rușine mai mare ca asta nu există. Și în contextul ăsta internațional, în care noi trebuia să demonstrăm că avem voință de a ne apăra teritoriul, de a ne apăra spațiul aerian, în care, așa cum am văzut ieri, Pete Hegseth, parcă secretarul apărării, a declarat că Polonia este o țară îndepărtată față de Statele Unite ale Americii și că Statele Unite ale Americii ar trebui să se concentreze mai mult pe cei în apropiere. În contextul ăsta în care nici Donald Krasnov Trump n-a acuzat încă și n-a condamnat atacul, încălcarea spațiului aerian al Poloniei cu 19 drone, deci nici Krasnov stă și dă vina pe Europa că de ce cumpără petrol în continuare. Păi, așa, sincer, avem niște cozi de toporci în Slovacia, Ungaria, care, din cauza cărora Statele Unite ale Americii nu să se implice niciodată în sancționarea Rusiei. Și așa cum vom vedea în materialul de astăzi, pentru că avem niște articole foarte interesante, Krasnov joacă cartea asta, că dacă Europa nu sancționează, nici Statele Unite ale Americii nu sancționează. Iar Europa nu este un bloc unitar așa cum ar trebui să fie acum în fața unei agresiuni rusești, în fața agresorului rusesc, ci are cozi de topor, așa cum vă spuneam. N-are cum să ia o decizie în unanimitate.
Da, din păcate, noi românii nu ne-am făcut treaba și este un lucru foarte grav ceea ce s-a întâmplat ieri ca imagine pentru România. Nu vorbim de celelalte drone care au intrat până acum în spațiu aerian și chiar s-au prăbușit sau, mă rog, au fost doborâte de către antiaeriana ucraineană. Acele evenimente s-au întâmplat înaintea invaziei, ca să zic așa, cu 19 drone a Poloniei, cu 19 drone rusești. Ei, acum noi trebuia să demonstrăm că vrem să ne apărăm. Da, noi se pare că nu vrem să ne apărăm, se pare că avem o clasă politică de 2 lei, ca să nu zic mai grav, și nu știu, așteptăm să vină americanii să ne apere, care americanii au și dat de pământ cu Polonia între timp. Destul de complicat și destul de grav. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Trump spune, Europa nu face decât să vorbească, să dea din papagal, nu acționează în privința sancțiunilor împotriva Rusiei, dar continuă să cumpere petrol. Congresul american nu va impune sancțiuni Rusiei fără acordul lui Trump, a declarat președintele Camerei Reprezentanților Johnson. Zelensky a anunțat rezultate bune în zona de frontieră a regiunii Sum, pe care vi le-am prezentat ieri. Reacția lui Trump la dronele rusești din Polonia stârnește îngrijorare în Europa. Da. Dronele ucrainene ale celor de la GUR atacă o instalație militară de producție chimică din regiunea Perm, Rusia. Starlink nu funcționează pe toată linia frontului în Ucraina, deoarece serviciul de internet a suferit o pană globală. Iată, asta am vrut să vă arăt. Cam așa arată o zi în Ucraina. 165 de rachete și drone, da? Dintre care ucrainenii au doborât 137. Iar noi nu suntem în stare să doborâm o dronă rătăcită. Mă rog, rătăcită în ghilimele, pentru că a fost trimisă intenționat pentru a verifica atitudinea României și a testa și opinia publică. Reziliența populației de a se apăra împotriva invaziei rusești. Da, noi de la cel mai înalt nivel, de la Ministerul Apărării, președintele României, care n-a avut nicio reacție, nimic, zero, nada, de fapt doarme pe el din 11 septembrie, n-a mai publicat nimic de 4 zile. Eu dacă n-aș mai zice nimic 4 zile, ar sări comunitatea pe mine să mă întrebe, Vasile, ai pățit ceva? Ai fost șantajat? Ți-e frică să mai vorbești? Nu, ăsta este și președintele României și tace. Frumos. Normal că au urmat glumele. O dronă Shahed lansată din regiunea Odessa a intrat pentru scurt timp în spațiul aerian românesc. Și ne arată o pisică care zice Shahed in Romanian Sky. O pisică care stă la geam și privește de pe fereastră și spune Shahed pe cerul românesc. Oh, no, it's ok, zice, da, e ok, nu, este ok. It's back in Ukraine. S-a întors înapoi în Ucraina. Bă, jenant. Jenant. Trump spune Europa nu face decât să vorbească, să ciripească și nu acționează în privința sancțiunilor împotriva Rusiei, dar continuă să cumpere petrol de la ruși. Președintele Trump i-a acuzat pe europeni că nu sunt suficient de duri față de Rusia, spunând că sunt toate vorbe și nu acționează. El a subliniat că sancțiunile americane suplimentare depind de înăsprirea propriilor restricții de către Europa și de încetarea cumpărării de energie rusească. Răspunzând la o întrebare despre posibilele sancțiuni impuse Rusiei de către NATO, președintele Trump a declarat că Alianța și Europa nu își fac treaba. Principala plângere a șefului Casei Albe a fost că țările europene continuă să cumpere energie din Rusia. Uite, Europa sunt prietenii mei, dar ei cumpără petrol din Rusia.
Deci nu putem fi singurii care lucrează, știți, la capacitate maximă, a spus Trump. El a numit sancțiunile impuse de Europa ca fiind insuficient de dure și a stabilit o condiție pentru acțiuni suplimentare din partea Statelor Unite ale Americii. Sunt gata să impun sancțiuni, dar ei trebuie să le înăsprească în conformitate cu ceea ce fac eu, a remarcat președintele. Clarificându-și poziția, Trump a confirmat că se așteaptă la acțiuni sincrone sau preventive din partea partenerilor europeni. Ei bine, sunt dispus să merg mai departe, dar și ei trebuie să o facă. Cred că o vor face. Dar până acum au vorbit doar. Nu au acționat, a spus Trump. Trump a afirmat categoric că acordul cu europenii a constat într-un refuz complet de a cumpăra bunuri rusești. Acordul este că ei, europenii, nu ar trebui să cumpere din Rusia, fie că este vorba de gaze naturale sau țigări. Nu mă interesează, a subliniat președintele. Când jurnaliștii au reamintit promisiunea de a introduce sancțiuni serioase împotriva Rusiei, președintele a răspuns asigurând că atunci când acestea vor fi introduse, acestea vor fi foarte, foarte puternice. Congresul american nu va impune sancțiuni Rusiei fără acordul lui Trump, a declarat președintele Camerei Reprezentanților Mike Johnson, care, așa cum vedeți într-un interviu acordat CBS News, spune: există un mare interes în Congres pentru introducerea de noi măsuri restrictive împotriva Rusiei. Președintele Camerei Reprezentanților a subliniat că este pregătit să coopereze cu Casa Albă și Senatul pentru a asigura adoptarea sancțiunilor. Acesta spune: cred că vremurile disperate necesită măsuri disperate, dar cred că sancțiunile împotriva Rusiei sunt de mult așteptate și există mult interes în Congres în acest sens. Așadar, suntem pregătiți să colaborăm cu Casa Albă și cu colegii noștri din Senat și Camera Reprezentanților pentru a realiza acest lucru. Personal sunt foarte nerăbdător să fac acest lucru. În același timp, el a subliniat că Congresul nu poate lua astfel de decizii de unul singur, întrucât ultimul cuvânt îi aparține președintelui. Președintele va trebui să aprobe tot ceea ce facem și să-l aprobe ca lege. Trebuie să fie un parteneriat, dar răspundem în fața comandantului suprem, a spus acesta. Zelenski a confirmat ceea ce v-am arătat și eu ieri pe hartă, pe hărțile Deep State, anunțând rezultate bune în zona de frontieră a regiunii Sumă. Este vorba despre această bucată din teritoriu. Zelenski a vorbit despre rezultate bune ale trupelor ucrainene în regiunea Sumă, spunând că a existat un raport din partea comandantului șef Alexander Syrskyi. Există rezultate bune în zona de frontieră a regiunii Sumă. Unitățile noastre continuă să avanseze spre granița de stat a Ucrainei, mulțumiri soldaților regimentului 225 de asalt și brigăzii 71 Jäger. Zelenski a spus că au existat pierderi semnificative în rândul rușilor în Kupiansk și regiunea Donetsk. Continuăm să operăm în direcția Dobropilea. Este important ca băieții să respingă atacurile rusești. Mulțumiri speciale soldaților din regimentele de asalt 1, 225 și 425, brigăzile de asalt aeroportate 79 și 82. Bravo băieți! Acționăm în conformitate cu situația din Zaporojia, a adăugat acesta. Conform proiectului analitic Deep State, forțele de apărare ucrainene din regiunea Sumă au respins armata rusă în apropierea satelor de graniță Konstantinovka și Novo-Konstantinovka. În același timp, ocupanții ruși au capturat Temirovka în regiunea Zaporojie și au avansat de asemenea în zona Kupiansk în apropiere de Novoivanovka din regiunea Harkiv. Da, aici vedeți niște hărți. Forțele de apărare ale Ucrainei au respins inamicul rus în apropiere de Novo-Konstantinovka și Konstantinovka. Reacția lui Trump la dronele rusești din Polonia stârnește îngrijorare în Europa, spun cei de la Reuters. Diplomații europeni anonimi au declarat pentru Reuters despre acest lucru, relatează Adevărul ucrainean. Potrivit surselor agenției, îngrijorările au apărut din cauza refuzului lui Trump
de a trage public la răspundere Moscova pentru incident, precum și a lipsei de implicare a SUA în prevenirea acesteia. Dar, trebuie să spunem și că ieri Pete Hegseth, secretarul apărării Statelor Unite ale Americii, a avut o poziționare destul așa de rece și de distanțare față de Polonia. Deci asta nu este un act al lui Trump așa izolat, și văd că este o luare de atitudine, de poziționare a Statelor Unite ale Americii față de Europa de Est. Mai mulți membri NATO pun deja la îndoială disponibilitatea lui Trump de a-i apăra în cazul unui atac real rusesc, notează agenția. Publicația a precizat că comentariul public al lui Trump a fost văzut ca un alt exemplu al abordării sale America First, care le cere aliaților europeni să își asume responsabilitate mai mare pentru propria securitate și să acopere costurile ajutoarelor pentru Ucraina să se apere de Rusia, pentru ca Ucraina să se apere de Rusia. Casa Albă nu a răspuns direct la întrebările despre reacția lui Trump. În același timp, un oficial de la Casa Albă, vorbind sub condiția anonimatului, a declarat că președintele dorește ca acest război, care a fost cauzat de incompetența lui Joe Biden, să se încheie cât mai curând posibil și că Rusia și Ucraina ar trebui să se oprească și să oprească conflictul, iar Europa ar trebui să-și facă partea punând presiune economică asupra țărilor care finanțează războiul. Aici este adevărat. O veste bună, iată, dronele ucrainene Gur atacă o instalație militară de producție chimică din regiunea Perm din Rusia. Pe 13 septembrie, dronele din cadrul Direcției Principale de Informații Gur au atacat întreprinderea din industria chimică Metafrax Chemicals, care este esențială pentru complexul militar-industrial rusesc. Potrivit surselor Ukrainska Pravda, adică adevărul ucrainean, Metafrax Chemicals din regiunea Perm a Federației Ruse este o întreprindere de importanță critică a industriei chimice a Federației Ruse pentru complexul militar-industrial rus și al doilea cel mai mare producător de produse chimice de sinteză organică din Rusia. În urma atacului, dronele ucrainene, conform informațiilor preliminare, echipamentele pentru producerea de uree, au fost avariate. Hai să vedem despre ce e vorba. Da, se văd niște pene de fum care ies din spatele acestei clădiri, 3 pene de fum. Acum, eu nu-mi dau seama pentru că nu văd foc, dar zic să-i credem pe cuvânt că se văd și niște găuri prin geamurile întreprinderii. Probabil pe acolo au pătruns dronele de atac ucrainene și să sperăm că ucrainenii vor reuși în continuare să atace cu succes atât industria chimică și industria petrolieră rusească, care produce bani și resurse pentru mașinăria de război și pentru războiul Rusiei împotriva Ucrainei. Produsele companiei includ principalele componente pentru producerea de explozibili, adică urotropină, metanol, pentrit și uree. Întreprinderea se află la 1600 de kilometri de granița cu Ucraina. Deci vă dați seama ce experți sunt ucrainenii. Lovesc la 1600 de kilometri în interiorul Rusiei, iar noi nu suntem în stare, sau nu vrem, sau suntem fricoși, căcăcioși, să doborâm o dronă rusească. Mai mare rușinea. Starlink-ul nu funcționează pe toată linia frontului în Ucraina, deoarece serviciul de internet a suferit o pană globală. Dau această știre pentru a combate dezinformarea care urmează să vină din partea Kremlinului. Probabil vor spune kremlinezii că, iată, Elon Musk a întrerupt din nou pentru Ucraina acest serviciu. Nu. De data asta nu există internet.
Așa mi se spune în acest articol și nu avem de ce să noi credem, pentru că, așa cum veți vedea, vorbește chiar unul dintre corifeii atacurilor cu drone ucrainene împotriva Rusiei. Starlink, serviciul de internet prin satelit deținut de Elon Musk, a suferit o pană de curent la nivel global pe 15 septembrie, a anunțat compania pe site-ul său oficial. Serviciul a devenit vital pentru spitale, școli și unități militare din prima linie din Ucraina. Starlink este din nou indisponibil pe întreaga linie a frontului, a scris pe Telegram Robert Magyar Brody, comandantul suprem al sistemului de război cu drone din Ucraina. Down Detector, o platformă care urmărește întreruperile de servicii, a raportat zeci de mii de reclamații din partea utilizatorilor din întreaga lume. Compania a declarat că investigează cauza. Aproape o oră mai târziu, Brody a raportat că conectivitatea începea să se restaureze treptat, deși Starlink nu a confirmat oficial o recuperare completă. Pana este a doua din ultimele luni. Miza este mare pentru Ucraina, deoarece Starlink a înlocuit o mare parte din infrastructura de comunicații distrusă a țării și susține conectivitatea atât civilă cât și cea militară. De la începutul invaziei la scară largă a Rusiei din 2022, Kievul a primit peste 50.000 de terminale Starlink, Polonia furnizând aproape 30.000, cea mai mare contribuție a oricărei țări. Foarte interesant. Acum trecem la ziua 1300 a războiului din Ucraina. Iată, se împlinesc 1300 de zile de rezistență a Ucrainei datorită luptei eroice a soldaților ucraineni și a poporului ucrainean care rezistă de 1300 de zile. Iată, se împlinesc tuturor celor care s-au jertfit pentru ca Ucraina să rămână liberă, le transmit glorie eroilor Ucrainei. Și vedem că la data de 15 septembrie 2025, 910 militari ruși, 2 vehicule blindate de luptă, 35 de piese de artilerie, un lansator de rachetă și, vedeți aici lista întreagă, cu pierderile rusești din Ucraina. Atât în paranteză pentru ultimele 24 de ore, cât și în prima coloană. Da, iată, rușii au reușit să ajungă la 1.095.520 de militari morți și răniți în Ucraina în 3 ani și jumătate de război. Grație eroismului și voinței de nezdruncinat a ucrainenilor de a se apăra. Sunt un exemplu pentru noi toți. Trebuie să recunoaștem acest lucru. Din păcate, noi nu suntem în stare să doborâm o dronă. Și chestia asta o să o spun fără a ezita. Fie au fost căcăcioși autoritățile noastre și mint când spun că au dat comandă să se tragă să fie doborâtă acea dronă, fie piloții au fost căcăcioși și n-au ce să caute în forțele aeriene române, să se ducă să piloteze avioane de linie, nu avioane militare. Și trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 14 septembrie 2025 cu principalele știri. O dronă rusească a intrat în spațiul aerian românesc în noaptea de 13 spre 14 septembrie, la câteva zile după o incursiune a unei drone rusești în spațiul aerian polonez în noaptea de 19 septembrie. Știm ce a spus Ionuț Moșteanu, nu îl mai cităm pentru că nu suntem redundanți. Polonia a autorizat desfășurarea de întăriri NATO în Polonia pentru operațiunea Eastern Sentry, ca răspuns la incursiunea dronelor rusești pe teritoriul polonez din 9-10 septembrie. Forțele ruse și bieloruse au continuat exercițiile militare comune Zapad 2025. Ucraina și-a continuat atacurile cu drone, cu rază lungă de acțiune și campania de sabotaj împotriva infrastructurii petroliere, gaziere, feroviare și militare rusești din Rusia și Crimea ocupată în noaptea de 13 spre 14 septembrie. Și vedem aici o hartă cu ceea ce s-a întâmplat, cum au lovit ucrainenii
centru de comunicație, așa cum se poate observa, rusesc, da? V-am prezentat informația în materialul de ieri. Kremlinul se confruntă cu un deficit bugetar masiv și ar putea crește taxele de consum pentru a compensa deficitul, în loc să reducă finanțarea pentru mașinăria sa de război, trecând costurile economice drept un sacrificiu pe care populația rusă trebuie să-l accepte pentru a sprijini războiul Rusiei în Ucraina. Creșterea TVA-ului ar putea inversa orice progres pe care Banca Centrală a Rusiei l-ar putea face împotriva inflației, fără a reuși să abordeze niciuna dintre problemele care ar putea apărea din cauza reducerii premature a ratei dobânzii cheie. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 14 septembrie și avem în această imagine direcția Sumă, Harkiv, Lugansk, Donetsk, Kostiantinivka, Druzhivka, Pokrovsk, Dnepropetrovsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi, nu înainte de a vă mulțumi că ați urmărit până la final acest videoclip, iar dacă ați găsit informații utile, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume.